Nu voiam să rămân peste noapte în Constanța, dar, sincer, eram prea obosit să conduc cele 3 ore înapoi până la București după conferință. După 2 zile de prezentări și socializare forțată, m-am hotărât să caut un Airbnb ieftin doar pentru o noapte. Am găsit unul decent la vreo 150 de lei, într-o zonă mai rezidențială, la vreo 15 minute de centru. Mi-a răspuns proprietarul aproape imediat, un tip pe nume Daniel, spunându-mi că pot face self-check-in oricând după ora 5, că e o cutie cu cod pentru chei lângă ușă și că îmi trimite instrucțiunile pe WhatsApp. Când am ajuns acolo, în jur de 8 seara, blocul părea mai vechi decât în poze. Știi, genul ăla de blocuri din anii 80 cu 4 etaje și scări înguste. N-avea interfon și ușa de-abia se închidea. Am găsit cutia cu chei exact unde îmi spusese Daniel, lângă ușa apartamentului de la parter. Apartamentul părea ok la prima vedere. Living mic, bucătărie, dormitor. Puțin cam vechi mobilierul, dar curat. Dormitorul avea o fereastră mare care dădea spre un fel de alee între blocuri, nu spre stradă. După ce m-am instalat, am ieșit la un mega image din apropiere să-mi iau niște apă și ceva de ronțăit. Când m-am întors, în jur de 9:30 seara, observ că pe alea dintre blocuri, fix sub fereastra dormitorului unde urma să dorm, era un tip care părea să-și caute ceva prin buzunare. Mi s-a părut un pic suspect, așa că am încetinit pasul să văd ce face. S-a uitat direct la mine și a prins o țigară și a început să se plimbe pe lângă bloc. Am gândit că poate locuiește în zonă și așteaptă pe cineva. Nimic prea ciudat, așa că am intrat în apartament, mi-am făcut un sandwich și m-am uitat la un film pe laptop. Pe la 11 și ceva, am închis laptopul și m-am pregătit să dorm. Fereastra dormitorului era deschisă puțin pentru aerisire. Am vrut să o închid, dar când m-am uitat afară, l-am văzut pe același tip tot acolo, fumând altă țigară. De data asta era și mai aproape de clădire, chiar sub fereastra mea. Am simțit cum mi se face pielea de găină. Era prea târziu și prea frică ca cineva să stea afară fără motiv. Poate totuși aștepta pe cineva care întârziase, dar ceva nu mi se părea în regulă. Am închis repede fereastra, am tras draperiile și am verificat dacă ușa era încuiată. Pe la 2 dimineața m-am trezit brusc. Dormisem vreo 3 ore, dar eram complet alert. La început n-am înțeles de ce m-am trezit, dar apoi am auzit un zgomot ușor venind din living, ca și cum cineva ar fi încercat să deschidă ceva foarte încet. Primul meu gând a fost că poate era vreo pisică sau un alt animal, dar apoi mi-am amintit de tipul de la fereastră, poate era tot el încercând să intre în apartament. Mi-am ținut respirația și am ascultat. Zgomotul s-a oprit pentru câteva secunde, apoi a început din nou, mai precis. Era cineva care încerca să forțeze încuietoarea de la ușa de la intrare. Am simțit cum îmi îngheață sângele în vene. Eram singur, într-un apartament necunoscut, într-un oraș în care nu cunoșteam pe nimeni. Telefonul meu era la încărcat lângă pat. L-am luat imediat și am sunat la 112, vorbind cât de încet am putut. Le-am spus că cineva a încercat să intre în apartamentul în care stau. M-au întrebat de adresă, am dat-o și dispecera mi-a spus că trimite un echipaj, doar că va dura aproximativ 10-15 minute. În timp ce vorbeam, am auzit un click distinct de la ușă. Apoi, scârțuitul ușor al balamalelor. Persoana a reușit să intre. Am șoptit la telefon că e deja înăuntru și că voi închide. Dispecera a încercat să mă țină pe linie, dar mi era teamă că mă va auzi. Am închis telefonul, l-am pus pe silențios și m-am uitat disperat prin cameră după ceva care ar putea fi folosit ca armă. N-am găsit nimic în afară de un încărcător de laptop cu un capăt mai greu. Am auzit pași ușor în living și sunetul sertarelor fiind deschise încet. Căuta ceva de valoare. Stăteam în pat, nemișcat, ținându-mi respirația și strângând încărcătorul în mână atât de tare încât îmi amorțise degetele. Pașii s-au oprit brusc, apoi încet, încet, foarte încet, s-au îndepărtat spre ușa dormitorului.
Am văzut cum cleanța se mișcă ușor în jos. Ușa s-a deschis încet, cu un scârțit aproape imperceptibil. Nu vedeam clar în întuneric, dar puteam distinge silueta unui bărbat în pragul ușii. Era tipul de afară, aceeași statură. A rămas acolo câteva secunde, probabil adaptându-și vederea la întuneric. Apoi a pășit încet în cameră. Am încercat să mă prefac că dorm, dar cred că respirația mea accelerată m-a dat de gol. S-a apropiat de pat și a aprins lanterna telefonului, îndreptând-o direct spre fața mea. Lumina m-a orbit temporar și am ridicat mâna să-mi acopăr ochii. Atunci el mi-a spus într-o voce joasă să nu fac gălăgie, că nu vrea să-mi facă rău, ci doar vrea tot ce am de valoare. Vorbea pe un ton plat, aproape monoton, ca și cum repeta ceva ce exersase. Mi-a cerut telefonul, portofelul și laptopul. Mâna în care țineam încărcătorul tremura sub pătură. A luat telefonul de pe noptieră și l-a băgat în buzunar. Apoi a luat portofelul meu de pe masă și a început să scotocească prin el. A scos carduri și bani, vreo 300 de lei. Când s-a întors cu spatele la mine ca să ia laptopul de pe birou, am știut că era singura mea șansă. M-am ridicat brusc din pat și am fugit spre ușa dormitorului. A încercat să mă prindă, dar a reacționat prea târziu. Am ajuns în living și am alergat spre ușa de la intrare, care era încă deschisă. Exact când am ajuns la ușă, am simțit o mână apucându-mă de tricou și trăgându-mă înapoi cu forța. Am căzut pe spate, lovindu-mă de parchet. Am rămas fără aer și pentru câteva secunde n-am putut să respir. S-a plecat deasupra mea, ținându-mă la podea cu o mână pe piept. În cealaltă mână avea ceva ce inițial am crezut că e un cuțit, dar era doar o șurubelniță cu care probabil forțase ușa. M-a întrebat dacă vreau să mor pentru un laptop de căcat. Eram aproape paralizat de frică. Nu-i vedeam fața clară în întuneric, dar îi simțeam respirația. Mirosea a țigări și a alcool. Mi-a apăsat șurubelnița în gât, nu destul cât să perforeze pielea, dar suficient cât să simt presiunea ascuțită. Deodată am auzit sirenele de poliție apropiindu-se. Le-a auzit și el. A ezitat pentru o secundă, apoi s-a ridicat rapid, a luat laptopul de pe podea unde îl scăpase și a fugit pe ușă. Am rămas întins pe podea, tremurând, incapabil să mă mișc. După ce am reușit să-mi revin, m-am dus la ușă și am încuiat-o. Doar atunci am realizat că era spartă parțial. Încuietoarea de sus încă funcționa, dar cea de jos era deteriorată. Poliția a ajuns câteva minute mai târziu. Le-am descris ce s-a întâmplat, cum a arătat tipul și le-am spus despre comportamentul lui suspect de mai devreme. Au căutat prin zonă, dar evident că dispăruse de mult. Am contactat proprietarul, care a venit în vreo 45 de minute. Părea sincer șocat și mi-a spus că nimic de genul ăsta nu se mai întâmplase. Mi-a oferit să stau în alt apartament pe care îl avea în aceeași zonă, dar, sincer, tot ce voiam era să plec din Constanța. Am blocat cardurile, am făcut plângere la poliție și la 5 dimineața eram deja pe autostradă spre București. Am condus fără oprire. Sunt aproape sigur că tipul mă urmărise de la Mega Image. Probabil mă văzuse cum intru în apartament și și-a dat seama că sunt singur și străin în zonă. Asta s-a întâmplat acum vreo 3 luni. Poliția încă nu l-a prins, deși le-am trimis și poze din aplicație cu proprietarul, ca să verifice totuși dacă nu era el cumva, dar nu era. De atunci mi-am zis că nu mai folosesc Airbnb și am cumpărat și un spray cu piper pe care îl țin lângă pat când dorm. Nu sunt paranoic, dar de fiecare dată când aud un zgomot noaptea, primul gând e că cineva încearcă să intre. Cel mai rău a fost că mi-a furat singurul exemplar fizic al unui proiect pentru doctorat la care lucrasem 6 luni și nu aveam backup complet. Călătoriile de serviciu, în care sunt singură, erau ceva obișnuit. Acum le evit pe cât pot, de la ceea ce s-a întâmplat anul trecut în Cluj. Eram acolo pentru o conferință tech, unul dintre acele evenimente de 3 zile în care se presupune că trebuie să socializezi și să schimbi cărți de vizită cu toată lumea. Urăsc partea asta, dar șeful meu a insistat că trebuie să stabilesc conexiuni,
de când fusesem promovată ca manager regional de vânzări. Așa că împărțeam cărți de vizită, practic, oricui făcea contact vizual cu mine. În a doua seară a fost o cină de networking la restaurantul hotelului. Îmi amintesc că eram super obosită. Știi când te doare fața de la zâmbet fals toată ziua? Stăteam la una din mesele acelea rotunde cu vreo 7 persoane, majoritatea de la companii diferite din Europa de Est. Tipul ăsta s-a așezat lângă mine, 30 și ceva de ani, bine îmbrăcat, nimic remarcabil. A spus că îl cheamă Adrian și că reprezintă o companie de software din Timișoara. Am vorbit despre chestii plictisitoare din industrie. Am comparat notițe despre câteva sesiuni la care participasem amândoi. Conversații normale de conferință, de altfel. La un moment dat m-a întrebat de cartea mea de vizită, spunând că firma lui ar putea fi interesată de serviciile noastre. Am scos și i-am dat una, pentru că, ei bine, exact pentru asta eram acolo. Mi-a dat-o și el pe a lui, carte frumoasă, finisaj lucios, cu logo elegant în relief. Îmi amintesc că am pus-o în buzunarul jachetei, fără să mă uit prea atent la ea. După cină eram complet epuizată, așa că m-am scuzat pe la 9:30 și m-am îndreptat spre camera mea de la etajul 4. Am făcut un duș, l-am sunat pe prietenul meu de acasă și m-am pus în pat citind e-mail-uri pe la 10:30. În jurul orei 11 și un sfert, telefonul din cameră a sunat. Era recepția. Tipul a spus că era cineva jos care pretindea că e colegul meu și că trebuie să-mi lase niște materiale pentru prezentarea de mâine. A zis că omul uitase în ce cameră sunt și voia să sune sus. Instant ceva mi s-a părut ciudat. Nu aveam nimic mâine în plan de prezentat. Totul era digital și niciunul din colegii mei nu era la această conferință. L-am rugat pe recepționar să-mi descrie persoana. Mi-a spus că era un bărbat într-un costum gri care zicea că lucram împreună și că trebuie să-mi dea niște documente în seara asta, fiindcă noi prezentam primii mâine dimineață. Nu mi-a venit să cred. Tipul de la cină, Adrian, purta un costum gri. I-am spus recepționarului că nu aștept pe nimeni și să nu dea numărul camerei în nicio circumstanță. Recepționerul părea confuz, dar a fost de acord. Am închis și am verificat imediat dacă ușa era încuiată și zăvorul de siguranță era pus. 10 minute mai târziu, telefonul a sunat din nou. Recepționerul și-a cerut scuze, dar a spus că bărbatul insistă foarte mult, arătându-le presupuse e-mail-uri între noi discutând despre materiale pentru prezentare. A zis că avea chiar și un ID de companie cu același logo ca pe ecusonul meu. Recepționerul sunând să confirme dacă era legitim. În acel moment am început să intru în panică. I-am spus absolut nu, că această persoană minte și am întrebat dacă pot chema securitatea să le scorteze afară din hotel. Au fost de acord într-un final. M-am așezat în pat și am încercat să mă calmez, spunându-mi că exagerez. Dar apoi mi-am amintit de cartea lui de vizită. Am scos-o din buzunarul jachetei și am căutat numele companiei pe Google. Nu apărea nimic. Am încercat să sun la numărul de pe carte, deconectat. Niciun domeniu adresei de e-mail nu exista. Îmi tremurau mâinile când am realizat că tipul fusese la cina acea specială pentru a găsi o victimă, iar eu eram, din câte se pare, aleasa lui. Avea cărți de vizită false, totul era o minciună. Și acum încerca să intre în camera mea la 11:30 seara. Am sunat din nou la recepție și am întrebat dacă bărbatul plecase. Recepționerul a ezitat, apoi a spus că securitatea vorbise cu el, dar că încă era în hol, insistând că există o neînțelegere. Într-un final am decis să sun la poliție. În timp ce așteptam, am împins scaunul de la birou în ușă și am rămas la telefon cu prietenul meu. Fiecare zgomot mic din hol mă făcea să tresar. Poliția a venit după 20 de minute. Am urmărit prin vizor cum vorbeau cu cineva pe hol, apoi au bătut la ușa mea. Când le-am deschis, mi-au spus că l-au găsit pe Adrian la etajul meu, nu în hol. Cumva trecuse de securitatea cu cardul pentru lift. Când l-au confruntat, a pretins că el caută un apartament cu numărul 10, dar avea numărul camerei mele scris pe o bucată de hârtie în buzunar.
În tot acest timp cât mă intervievau, mă tot gândeam cât de normal păruse la cină, câte detalii personale împărtășisem în timpul conversației noastre, unde locuiam, că eram singură, pentru ce companie lucram. Poliția l-a luat în interogatoriu, dar aparent pentru tot ce îl putea acuza era intrare ilegală. Mi-au spus că avea antecedente, 2 plângeri anterioare de la femei din alte hoteluri, dar nicio condamnare. Am vorbit cu prietenul meu la telefon pentru încă câteva ore, ceea ce m-a ajutat să mă liniștesc. Cred că am adormit abia pe la 4 dimineața. Organizatorii conferinței mi-au oferit să mă mute la un hotel diferit pentru ultima zi, dar am preferat să iau primul zbor acasă. Șeful meu a fost înțelegător când i-am explicat totul. Partea cea mai ciudată a venit 2 săptămâni mai târziu, când recepționarea companiei noastre mi-a sunat extensia, spunând că era cineva în hol, pretinzând că e fratele meu, întrebând dacă poate să urce la mine. Eu nu am frate. Când securitatea s-a dus să verifice, oricine ar fi fost plecase deja. Nu știu dacă a fost el. Poate nu a fost, dar am cerut o nouă carte de vizită, doar cu inițiala prenumelui în loc de numele complet după asta, iar compania noastră a fost de acord să elimine fotografiile angajaților de pe site. Încă mai călătoresc pentru serviciu uneori, dar întotdeauna rezerv hoteluri care necesită carduri pentru lifturi și nu mai stau niciodată la cinele de networking. Comand room service în schimb. Am călătorit destul de mult în ultimii ani, dar experiența din Budapesta de acum 6 luni încă mă tulbură. Eram într-o călătorie solo de 2 săptămâni prin Europa Centrală, pe care o plănuisem de mult timp, după ce terminasem masteratul. Am găsit un hotel super ieftin pe Booking, recenziile erau decente, iar locația, la vreo 15 minute de mers pe jos de centru vechi, părea ideală. Plus că avea și o terasă cu vedere spre Dunăre, ceea ce suna perfect pentru bugetul meu. Când am ajuns acolo, prima impresie nu a fost grozavă. Clădirea era mult mai veche decât în poze. Poze care, sigur, erau făcute acum 10 ani. Recepția era doar un birou mic, într-un hol îngust, cu o doamnă mai în vârstă care abia vorbea engleză. Mi-a dat o cheie, nu card, ci o cheie metalică veche, atașată de un breloc masiv din plastic, și mi-a arătat vag spre lift. Camera era la etajul 5, ultima cameră de pe un coridor lung, prost iluminat. Nu mă așteptam la lux, dar camera era și mai mică decât mă gândeam, cu un pat simplu, o noptieră și un dulap vechi. Baia era funcțională, să zicem, dar priveliștea de la fereastră chiar era frumoasă. Puteam vedea Dunărea și o parte din podul cu lanțuri. Obosit după călătorie, am făcut duș rapid și am ieșit să explorez. M-am întors în cameră destul de târziu, pe la 11 seara. Holul era complet pustiu și era o liniște care îmi părea aproape nefirească pentru un hotel. În timp ce mă pregăteam de culcare, am observat că încuietoarea de la ușă părea cam slabă. Era una dintre acelea vechi, cu cheie normală, și ușa avea un spațiu destul de mare la podea. Nici măcar nu avea lanț de siguranță sau alt sistem secundar. Nu știu de ce, dar am pus scaunul sub cleanță înainte să mă culc. Mai făcusem asta înainte când stăteam în locuri dubioase. M-am trezit brusc în mijlocul nopții, puțin amețit. Mi s-a părut că aud ceva dinspre ușă, un zgomot ușor, care nu se potrivea cu liniștea camerei. Am întins mâna după sticla de apă de pe noptieră, când am auzit mai clar. Cineva a încercat să bage o cheie în ușa mea. Nu era sunetul vag al pașilor pe coridor sau ușa unei camere îndepărtate. Mi-am verificat telefonul. Era 3:27 dimineața. Cineva ar încerca să intre în camera mea la ora asta? M-am ridicat încet din pat, fără să fac niciun sunet, uitându-mă la ușă. Scaunul era încă sub cleanță, slavă Domnului. După vreo 30 de secunde, sunetele s-au oprit. Am răsuflat ușurat, gândindu-mă că poate chiar era cineva beat care greșise camera, dar apoi am auzit șoapte pe hol.
2 voci masculine vorbind foarte încet, într-o limbă care părea maghiară. Una dintre voci părea să întrebe ceva, iar cealaltă a răspuns într-un ton frustrat. Apoi, înainte să plece, am auzit un zgomot metalic diferit la ușă. Nu ca o cheie, ci ca un fel de șurubelniță sau un instrument care încerca să forțeze broasca. M-am panicat. Am luat telefonul să sun la recepție, dar nu exista niciun număr în cameră. Am sunat la 112, dar mi-era teamă că vorbesc tare. Când dispecerul a răspuns, am șoptit că sunt la Riverside Hotel, camera 512 și că cineva încearcă să-mi spargă ușa. Mi-au spus că trimit pe cineva, dar că va dura cel puțin 10 minute. În timp ce vorbeam, am auzit un pocnet ușor la ușă și cleanța s-a mișcat în jos, dar scaunul a ținut. Apoi am auzit o înjurătură în maghiară și cleanța s-a ridicat la loc. Am început să caut disperat ceva care să-mi servească drept armă. Tot ce am găsit a fost uscătorul de păr din baie. Era unul dintre acelea vechi, metalice, destul de greu. L-am smuls din priză și m-am poziționat lângă ușă cu spatele la perete. Cleanța s-a mișcat din nou, de data asta cu mai multă forță, împingând scaunul câțiva centimetri. Am văzut cum ușa s-a deschis puțin, poate 2-3 centimetri, înainte ca scaunul să o blocheze complet. Prin crăpătură am văzut pentru o secundă o parte dintr-o față, un bărbat cu barbă scurtă și o căciulă neagră. Am urlat cât am putut de tare. Poliția vine, am sunat la poliție. Am continuat să urlu cât de tare puteam, sperând că voi trezi pe cineva. Printr-un oarecare fel de instinct sau adrenalină, am tras scaunul și am trântit ușa, încuind-o rapid. Apoi am pus din nou scaunul sub cleanță, plus noptiera pe care am împins-o în fața ușii. Am auzit pași rapizi pe coridor îndreptându-se. Apoi câteva uși de la alte camere deschizându-se. Cineva a strigat ceva în maghiară, probabil întrebând ce se întâmplă. Tremurând, am așteptat la telefon până când poliția a ajuns, vreo 15 minute mai târziu. Când am deschis ușa, eram înconjurat de 2 polițiști și câțiva oaspeți curioși din alte camere. Recepția de noapte, un bărbat tânăr, nu doamna de mai devreme, stătea și el acolo arătând îngrijorat. Poliția a verificat holul și scările, dar evident că tipii dispăruseră de mult. Mi-au luat o declarație și au vorbit cu recepționerul. Aparent, el fusese singur la recepție și nu văzuse pe nimeni intrând în hotel. Ușa principală avea un sistem de intrare cu card, dar era mereu defect și rămânea de multe ori descuiată. Partea care m-a îngrozit cel mai mult a venit când poliția l-a întrebat pe recepționer despre chei. El le-a spus că hotelul avea duplicate pentru toate camerele, ținute într-un sertar la recepție. Când au verificat, au descoperit că duplicatul pentru camera mea lipsea. Abia atunci am realizat că probabil hoțul sau hoții vizitaseră recepția mai întâi, poate pretinzând că sunt oaspeți care și-au pierdut cheia și apoi au furat duplicatul când recepționerul nu era atent. Sau poate că unul dintre ei chiar lucra acolo. Evident că n-am mai dormit în noaptea aia. Poliția mi-a sugerat să-mi schimb camera sau hotelul, dar era 4:30 dimineața și nu aveam chef să caut alt loc la ora aia. Managerul hotelului, care a fost chemat de recepționer, mi-a oferit o cameră la etajul 2, mai aproape de recepție, și mi-a spus că va sta cineva în fața ușii mele pentru restul nopții. A doua zi, mi-am mutat toate lucrurile la un hotel mult mai scump din centru, care avea camere cu carduri electronice și pază 24/7. Managerul de la Riverside a refuzat să-mi dea înapoi banii pentru nopțile rămase, spunând că incidentul a fost doar o neînțelegere și că probabil alți oaspeți beți au greșit camera. Poliția nu a prins niciodată pe nimeni. Mi-au spus că există un grup organizat în Budapesta care vizitează special hotelurile mai vechi cu sisteme de securitate slabe, furând de la turiști. De obicei, nu sunt violenți, doar oportuniști. De atunci verific obsesiv sistemele de închidere la orice hotel. Întotdeauna pun ceva în fața ușii noaptea. Am cumpărat și una dintre alarmele alea portabile pentru ușă care sună dacă cineva o deschide.
Poate par paranoic, dar senzația aia de a ști că cineva încearcă să intre peste tine în miezul nopții te schimbă. Și cred că partea care mă sperie cel mai tare e că nu știu ce aș fi făcut dacă reușeau să intre. Poate doar voiau să-mi fure lucrurile în timp ce dormeam, sau poate ceva mai rău.